Băieți și fete, astăzi vom reacționa la trailerul oficial de la Fortnite, așa că trebuie să dați acolo marele și subscribe pentru că vreau să mă apuc de Fortnite să postez pe canal. Eu deja mă joc și aș dori ca să și postez în următoarele săptămâni, zile, dacă cumva o să pot. Așa că mă aștept acolo marele și subscribe și vă mulțumesc pentru suma de 20 de abonați pe care am putut să o facem. Așa că astăzi vom reacționa la trailer pentru că fix astăzi vine update-ul și voi o să vedeți acest videoclip seara sau cel puțin mâine dimineață când deja s-a lansat update-ul, așa că eu o să reacționez astăzi pentru că n-am știut ce să videoclip să fac ca să postez să am pentru săptămâna viitoare. Așa că m-am gândit să fac acest videoclip, așa că o să las introducerea deoparte și o să trecem direct la material, așa că o să-i dăm start și o să vedem faza și o să ne dăm și o să reacționăm la acest trailer care l-a făcut cei de la Fortnite. Așa că haideți să vedem. Ok. Așa este introducerea. Pare destul de ok. O introducere clasică celor de la Epic Games. Și vedem foarte multe skin-uri, care aceste skin-uri vor fi adăugate în Fortnite în curând. Venind totodată cu update-ul inițial. Aparent skin-ul cel clasic se trezește cu un dinte lipsă. Aici pisicuța are scrisă pe frunte UV. Ok. Și așa se prezintă o parte din skin-uri. Vedeți, acel extraterestru. Aceștia vor fi, iar știți, o să pun pauză. Știți cum am avut și noi în acest update cu Simpson, cei care s-au jucat și știți sau măcar ați auzit, știți că la final au existat acele NPC-uri care te urmăreau și dacă te prindeau puteai să-ți dea niște hituri foarte, să-ți dea un damage foarte mare. Cred că așa sunt și boții ăștia, fac parte dintr-o securitate și se leagă de tot acest update. Totodată este update-ul Chapter 7, deci evident că este ceva mare și o să vină și update-ul de Crăciun. Și să vedem și atunci când o să reacționăm la acel trailer care va fi de Crăciun. Acum noi reacționăm la acesta și o să fac, o să vă las și o poză de la final cu harta și ce chestii licuri s-ar fi vorbit. Aici foarte frumos, dau petrecere, aici domnul piștie la sală, ăștia fug pe aici, ăștia filmează, el întrerupe filmarea, ok, ceva normal. Și avem Battlewood, vi se pare ceva destul de familiar, evident că această hartă seamănă cu cea de la Las Vegas sau pot să zic Hollywood, deci sunt mai multe hărți asemănătoare cu locuri din viața reală. Și în loc de Hollywood au scris aici Battlewood. Mi se pare o chestie destul de nice, mai ales pentru hartă să fie așa foarte multă, nu neapărat încărcată, cu multe detalii, dar cu siguranță harta asta o să fie mult mai bună decât harta de aceasta care a fost acest sezon cu Simpson, pentru că va fi o hartă mult mai mare, pentru că aceasta de Simpson nici mie nu mi-a plăcut absolut deloc. Și o să vă spun de ce, pentru că harta a fost foarte mică și meciurile se terminau mai repede și mie îmi plac meciurile care durează mai mult, evident, așa că o să și postăm de la noul chapter și primul videoclip. Nu știu când o să vină, băieți și fete, trebuie să-mi vină și mie o comandă, am dat o comandă de un trepied ca să pot să filmez, că știți că eu filmez, de fapt nu știți, dar am și filmez de pe Xbox. Și problema este că nu prea pot să filmez de pe Xbox, este foarte greu. Sunt foarte limitat, așa că de am dat comandă de un trepied pe care să îl montez aici pe masă și să-mi vedeți direct monitorul și cum mă joc. Și ar fi evident mult mai ușor de atâta. Așa că să vedem. Aici deja s-a văzut seara și aici așa amintește pisicuța cum a făcut, cum are chestia asta în frunte aici. Hai să vedem, eu observă ceva pe geam și este vorba, această navă, putem să zicem extraterestră, să vă spun să punem pauză, o să fie legată de noul update care, evident, Chapter 7 care o să vină. Și o să vedem, dacă dăm play și peste câteva secunde, 5 secunde, vedem că vine bazul, autobuzul care o să fie distrus. Și aici se termină. Care este faza? A fost distrus, asta înseamnă că noi nu vom mai călători, pot să zic, nu vom mai sări din autobuz. Vom sări de fapt nu vom sări, dar este o altă metodă prin care o să pici în anumite părți pe hartă, adică noi nu o să mai sărim de aer cu parașuta și o să vedeți
despre ce este vorba pe care o să vă spun acum la final. Și așa se prezintă Fortnite Chapter 7, Pacific Break, și seamănă evident cu America, deci harta este una, putem să zicem, asemănătoare cu una americană, pentru că sunt luate locuri, seamănă cu o hartă din Las Vegas, din New York și sunt toate împreunate într-o singură hartă, băgate acolo și adăugate. Acum, pe lângă treaba aceasta, o să vreau să vă spun și o să vă las aici o imagine cu noua metodă de, cum se numește, de transport, relativ nu chiar de transport, dar de unde vom fi noi aruncați, sau dacă vom fi, adică dacă nu vom mai avea autobuz, din ce să sărim, atunci ce o să facem? Păi din câte vedeți imaginea care vă o las acum pe ecran, vedeți foarte frumos că este un tsunami, așa că o să vreau să trec la următorul trailer de la celor de la Fortnite și o să vedem și acolo despre ce este vorba cu noua această metodă și mai multe schimbări, pentru că sunt mai multe decât ați fi crezut în acest update, așa că o să trecem imediat, băieți și fete, la al doilea trailer. Bun, băieți și fete, acum ne aflăm la următorul trailer, Official Battle Pass and Gameplay, adică vom vedea harta și vom vedea și Battle Pass-ul cum o să arate. Sper să nu mi-au copyright pentru că are muzică, dar o să încerc să dau mult mai încet. Haideți să-i dăm bătaie, să vedem despre ce este vorba, pentru că nici eu nu știu, nu l-am văzut. Din câte puteți să observați de facecam-ul meu, care o să-l dau în jos, acestea sunt skin-urile care vor fi adăugate. Vedem foarte frumos, sincer, preferatul meu mi se pare acel tigru ciofileu, mi se pare foarte interesant și cu acea domnișoară în alb, atâta. Deci astea sunt singurele skin-uri care o să-mi plac și poate că chiar o să le iau dacă cumva am această posibilitate. Și haideți să vedem. Așa se prezintă, băieți și fete, asta să pun pauză, așa se prezintă harta. Este una genială, dar și foarte mare, ceea ce mie îmi plac foarte mult hărțile astea care sunt mari. Așa că cu ce ne ajută, vă întrebați, această hartă mare? Păi ai mobilitate mai bună, evident, ai spațiu mai mare pe care te poți deplasa, dar și persoane mai multe, adică nu o să mai fie cum a fost în acest update 70 de persoane, o să fim 100 de persoane, 100 de player care o să coboare pe această hartă. Așa cum am zis, în jurul lui o să fie un tsunami care o să ne lanseze pe o anumită traiectorie și mereu la fiecare, cum să zic, Battle Royale pe care îl facem ne trimite în direcții diferite, deci nu o să fie doar același, ceea ce mi se pare foarte interesant. Și o să vă mai spun ceva de la Epic Games, dar la final, așa se prezintă, harta este foarte mare, avem o parte de deșert, pădure, câmpie. Aici, ce vă observăm noi? Aici vă întrebați. Păi, acesta este iar un leak, este un portal. Acest portal eu încă nu știu unde, deci nu am căutat leak-uri despre acest portal sau acest portal, da, unde te-ar duce și ce-ți oferă. Am văzut că îți oferă o armă, deci mă gândesc că probabil, evident, odată ce intri îți dă și o armă, dar cred că o să te ducă într-o altă parte, te spawnează într-o altă zonă. Și avem aici, din câte puteți să observați, o sabie. Acesta va fi noua armă. Știți că nu știu acum, cred că 2 chaptere, am avut ciocanul, am avut, nu știu cum se numește, acele lanțuri care dădeai și trăgeai playere la tine și puteai să omori cu ușurință, și avem acum această sabie, care e foarte ușor să faci kill-uri, dar trebuie să știi să joci cu ea. Pe propulsa în sus și după aceea ajungi foarte ușor la inamic. Ce putem să observăm noi aici și ce vedem? Faptul că s-a urcat în această mașină de reboot. Aceasta e o mașină de reboot. Cei care nu știu ce e o mașină de reboot, mașina de reboot este mașina în care, să zicem că joci pe duo și cu echipierul tău moare. Tu te duci acolo, efectiv, și îi dai reboot, adică îl reînvii, mai pe românește. Și noi putem să conducem această mașină, ceea ce mi se pare absolut interesant. Acum nu știu dacă e un skin al mașinii. Așa. Pe lângă treaba asta deja puteți să observați despre ce ziceam la început. Faptul că
sistemul de propulsare sau aruncare sau de fapt, da, de propulsare pe hartă nu o să mai fie din autobuz. O să fie din acest tsunami care vine și el o să înconjoare toată harta. Fiecare player se spawnează pe o anumită parte, iar tsunamiul o să te pună într-o direcție diferită la fiecare meci, așa cum am spus, ca totul să fie random, să nu fie aceeași chestie pe care să o faci de fiecare dată, că să înveți tu, de exemplu, o locație unde să te duci de fiecare dată. Nu. Acest tsunami te propulsează diferit în anumite zone și o să lăsăm acum imaginea să vedeți despre ce e vorba. Noi o să ne aflăm pe un skateboard care evident putem să plătim pe apă și pe aceea ne încărcăm așa o putere, putem să zicem, o viteză și ne propulsează în sus și aici putem să... Wait, am apăsat unde nu trebuie. Cum vreau să zic? O să ne propulseze sus și noi putem să ne deschidem gliderul și să ne ducem în direcția în care apucăm sau dorim. Așa că, băi și fete, acestea au fost cele două trailere și explicația la acest nou chapter. O să încerc să fac un videoclip cât mai rapid despre noul update, dar acum, sincer, și cum pot, pentru că e greu și cu școala, deci o să încerc să fie cât mai rapid. Cel mai probabil, poate săptămâna viitoare, nu asta care vine, cealaltă peste 2 săptămâni să pot să reușesc să și editez, să și filmez acest videoclip cu primul episod de pe Fortnite și în același timp și primul episod din Chapter 7. Așa că eu am fost Hexy și noi ne auzim pe data viitoare cu o altă reacție sau o postare nouă. Așa că nu uitați acolo, dacă ați dat butonul de like și subscribe este ok, puteți să vă duceți la alt videoclip de-al meu. Așa că n-am zis mai mult de atâta, vă urez o seară frumoasă și noi ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!